Da. Slăbuț. Aș putea să zic. Salutare și bine venit la Coasta de Est, cel mai tare show cu mașini din toată Colentina. Bine, din partea asta Colentinei, că mai filmează niște băieți 2 străzi mai încolo. Referitor la proiectul Mitsu, care este aproape gata și iese blană, cei de la Superb ne-au contactat și ne-au zis așa: vreți să vă trimitem mașina, fosta mașina lui Mikey H, să o faceți blană? Și am zis, bă, o japoneză, are potențial, mașina e destul de stoc cum arată, era imposibil să refuzăm. Și am zis, da, hai că o facem. Mașina iese atât de bine, este atât de tare, încât oamenii au zis, bă, hai să mai facem niște mașini. Ok. Și ne-au întrebat, ce mașini ați vrea să faceți? Veniți și voi cu niște idei. Și ne-am gândit, am zis, bă, poate ar fi tare un TT, prima generație. Și cei de la Superbet au zis, ok, hai că vă trimitem un TT. Și a venit TT-ul. A venit și pisicul. A venit și motul. Ideea e că ni s-a părut super tare faza că am avut ocazia să alegem lucrarea asta, pentru că aveam și niște idei legate de TT-ul ăsta. Și, adică e, sincer, pentru noi e ca un vis devenit realitate, că am zis, bă, hai să facem un TT super blană. Bum, a venit TT-ul. Până una alta, eu zic să facem să intre mașina asta pe elevator. E ok? Să ne uităm un pic la ea și să ne facem un plan. Ce zici tu? Facem? Ia vezi, dragoste, a venit lucrare. Ups. Uite, ups. Yes. Coletul, a venit coletul. Am văzut un motor cu 4 pistoane cu 5 valve. Doar 5, atât? Da. Astea sunt toate? Păi are câte o valvă pe fiecare piston și mai are încă una în admisie care face tic. De rezervă aia. Gata? E altă motorul? Aproximativ, da. E mai bun. Are turbina mai bună atât. Da? Are K03S. Se dezvoltă 180 de cai. Și a mea are K03 și stock dezvoltă 150. Dar în mare sunt identice. Diferă foarte puține chestii. Zic de rău, Vreau De rău, a? Că binele îl văd și eu, dar rău. Mai încep. Aici mai trebuie o bucată de plastic, ca asta așa. Care să stea. Doi acolo. Da? Văd că aici întinzătorul ăsta a cam ruginit. A capitulat. Da. Trebuie văzut aici, bine văzut. Schimbat. Cu accesorii frumos. Tamponul motorului la 0. Bănuiesc că toate sunt la fel. Se resetează. Da, ăsta nu are culoarea corectă. E modelul Safari. Ăsta nu are culoarea corectă. Ulei pe aici destul de mult. Asta e tu, ce ziceai, de vas sau de antigel? De vas. Antigelul e corect? Știu că nu e corect, că face presiune. Da. E cam, are o culoare de gaze așa. Deci cred că e rău. Rulmenton? Sau de... Dai mai tare un pic. Că ia camera un pic de aici, ca să pot să-l învărs și după aia vii. Asta nu se aude. Nu e doar plăcuț. Da. Slăbuț. Aș putea să zic.
Spărieturile. Curățel, da. Cred că am prea curățel, cred că a fost schimbat. La câți ani are mașina? Bănuiesc că da. Nu cred că ține el atât. Opa. Le pipi? Da. Le pipi... De la senzorul de temperatură. Aha. Pe acolo Oleu... cade tot. E uduț. Bine, poate și pe aici. Da, bine, oricum aici cred că o să fac o combinație complet așa. Ce avem un furtun, dar nu știu la ce. Spălător de faruri, da. Care sunt reducțiuni. Etriere, la. Trebuie să niște bilete antiroliu. O evacuare. Niște pivoți. Bileta asta e schimbat? Și asta nu? Bun. Pierd niște ulei pe la simeringurile de la cutie, de la planetare. Chestii de vârstă. Turbina e curată, în schimb. Da. Vine niște ulei de sus, de la capac, se prelunge peste tot pe aici. Aha, încă vine și pe partea asta pe aici. Și niște antigel pe aici, pe la niște furtunuri, pe la termoflot. Normal, cred că. Să sară termoflotul din schemă. Da. Slăbuțe ecuațiile momentan pe aici. Aha, acolo e rupt? Da. E bine. Ar trebui și alea făcute. Ok, evacuarea e bună, Dani? Da, e bună de aruncat. Amortizoarele spate au început să scurgă un pic. Punte spate simplu, frumos, fără probleme, fără să-ți bați capul. Deci, treaba asta în felul următor. Am văzut mai multe pierderi de ulei pe aici. Și pe la capac, și pe dedesubt, pe la niște simeringuri, pe la planetare, pe la... Bine, în fine, oricum, e normal că mașina are o vârstă. 210.000 am zis că are vârsta. Vârsta 210.000, am înțeles. Plăcească. Și are vreo 21 de ani. 21 de kilometri. Da. Păi dacă ai zis că vârsta e 210.000... Bă, dar n-ai zice că arată mașina de 21 de ani. Da, Da. ceva de genul. E o mașină trecută pe viață. Am fost la multe majorate. Da, ideea e că cea mai avantajoasă Mișcare. direcție pe care am putea să o abordăm ar fi să hap, am văzut cu coada ochiului în semn de hap. Știai. Să scoatem piesa asta? Da, să scoatem toată piesa asta de aici. Având în vedere că mașina e destul de veche, are ceva ani în urmă, plus kilometri. Nu sunt niște motoare care mănâncă ulei, dar având în vedere că e veche, 100% simeringurile de sub apă sunt îmbătrânite, 100% segmenții sunt încărcați și poate chiar și un pic aliniați și e posibil să mănânce un pic de ulei, mai ales că noi nu avem istoric exact al mașinii. Deci recomand segmentare, chiuloasa făcută, simeringuri de sub apă plus verificată la tot ce trebuie. Vedem cum arată și cămășile, cu toate că știu că nu au probleme pe ele, dar dacă tot e desfăcut acolo tot. Toate garniturile posibile, tot ce se poate parte de garnituri și un mic update estetic. Da, clar. Partea de exterior și așa, aici nu mai știu, nu mai bag. Eu zic aici. Tu zici de piesa asta. Da. Și plus, suspensii, frâne și ce mai avem de făcut. Că bucșera e cam îmbătrânită toată. O biletă pe dreapta e schimbată pe stânga, nu? De asta. De ale noastre. De buget. Da. Deci sunt câteva chestii de făcut și pe partea de suspensii. Păi și motorul o să fie gata în 3. Da. Și acum punem o poză. Nu-i clipul ăla? Nu. Ai greșit clip. Da. Mamă, și pasul arată bine. Da, am zis și de ăla că nu mai e la culoarea lui și... Nu mai e la nimic al lui. Da, or să fie niște chestii, clar. Mașina clar nu va mai arăta așa.
Unde merge Dragoș? Ne dăm cu un Audi, corect? Ne dăm cu sorsă. Ah, mai mică. Tai cu minte, mânzule. Vrei să nu pui capul în ușă? Nu știu cum mai în spate ca stai. Încă pe cineva și în spate aici? Maxim un cățel. Și Maxim. ăla gâfâie. Un puc de la S-Line. Altceva atât. Doar nu e ceva pe la evacuare. Și tu ești pretențios. Bine cum merg astea. Cum să nu merg mie, Audi e premium. Oglinzile văd că sunt foarte mici, dar sunt aproape. Sunt mici, dar da, sunt apropiate și sunt ok, că nici mașina nu e mare. Da, și asta. Opa! Se pare atât de stabilă. Toate O că să- e joasă și O să se chimică. rezolve, probabil. Și mi se pare că trage rău stânga. Ah, Și troncăne ceva. Amortizoare ceva. Flanșele, mi-am adus aminte. putere cât ar trebui să aibă? 180? 180, da. Probabil că mai are 140. Are, dar vezi că intră turbina târziu la ele. Adică nu o să tragă niciodată de jos. Opa, Cam ambreiajul, cam nu lucrează cum ar trebui. Ce bine se aude la 3000. La 3000 se aude bine. m-a băgat un pic în scaun. Ți-am sus, trage. Benzină. Aolo. E ok că intră bine în trepte. Asta e un plus, nu trebuie să mai umbli la cutie. Da, bine, oricum nu sunt atât de problematici. Mașină mică, motor sub 2 litri, puternică, Da. merge de mașină de oraș Nu. din cauza... Becul ăsta ți-a prins acum. Am înțeles. Ea oarecum până prin la 2000 jumate, așa, e oarecum aspirată. După aia începe și-și face treaba variatorul ăla din spate cu lanțul, cu alea și o să țină supapele mai mult deschise și atunci începe și mănâncă mai mult. Ulei sau? Bă, ulei, vezi că nu sunt problematice ele ca și motoare, doar că, na, e vârsta care... Aha. Păi și Vine care, din astea urmă. mai noi? 2.0 astea noi sunt mai... Prima generație de EA888, adică începând de la V7 în sus, de la Audi V7 în sus, da. Adică 2006. Deja de acolo s-a stricat treaba și se termină în 2014. Deci e viteză 2006-2014. Da. Adică fix alea care sunt cele mai accesibile ca bani. Da, ideea e că în momentul în care îți iei o din aia, o benzină, în anii aia trebuie să te aștepți că o să bagi un mic kit de pistoane cu segmenți ca să nu mai consume ulei. Că există. Există reparații. Se poți să o faci să nu mai mănânce. Doar că la o mașină, nu știu, de 2000-3000 de euro cât costă, gen un V7 ceva, să-i bagi un kit de pistoane să nu mai mănânci ulei care costă 2000 de euro, nu știu dacă se merită atât de tare, decât dacă vrei să-ți o, nu știu, te atragi atât de tare mașina și vrei tu să o faci țiplan. O faci proiect. Da. Sunt motoare care rezistă și duc mult. Aia e bine. Hai scoate cap.
Facem încheierea sau... Bă, dacă închideți acum ușa e grav. Bă, ar merge un drum de Viena aici în spate. Nu? Da. Eventual cu geamul ca să poți să respiri? Da. A, bă, dar știi ceva? Cred că piesa asta e în plus aici. Păi vezi? Bă, deci am 1.000.000 de idei cu mașina asta. Cu interiorul, cu motorul, cu jantele. Dar cred că ar fi... Bă, nu dai un pic mai jos? Încă un pic? Așa. Ne-ar ajuta super mult să veniți și voi cu o grămadă de idei, pentru că am vrea să facem împreună mașina asta, de asta mi s-a părut și super tare proiectul, după cum v-am zis și la început, că am ales mașina asta. Scrieți jos în comentarii, dați-ne niște idei de jante, dați-ne o idee de suspensie. Ce idei ne mai trebuie să dea? Deci o idee de volan. Volan, poate scaune. Scaune, trebuie să punem niște scaune sport în mașina asta. În câteva episoade, mașina asta trebuie să arate complet diferit din toate punctele de vedere, interior, exterior, motor, bla bla bla. Dacă vrei să fii la curent cu tot procesul de transformare, trebuie să ne urmărești și pe noi, și pe cei de la Superbet România, pe toate rețelele de socializare le aveți aici și timpul e scurt. Și trebuie deja să ne orientăm, să căutăm și un... Așa că eu zic să scrieți repede jos în comentarii și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!